Primăria Bistrița riscă o amendă uriașă dacă nu le oferă o casă mai mare veverițelor din parcul municipal. Voliera în care sunt ținute captive micuțele rozătoare este prea mică potrivit gărzii de mediu. Primăria are termen până în toamnă să rezolve această problemă, astfel riscă o amendă de două ori mai mare decât suma cheltuită pentru acest proiect. Ăștia sunt puișori. Mai lăsăm un pic. Acum puteți scoate. Garda de mediu i-a dat dreptate biologului, care a atras atenția autorităților că cele 6 veverițe care sunt ținute captive în parcul municipal stau înghesuite. Concret, micile rozătoare împart un spațiu care măsoară 6 metri pătrați la sol și are o înălțime de 3 metri. Potrivit legii, pentru animalele ținute în captivitate trebuie asigurat un spațiu de minimum 50 de metri pătrați pentru unu sau două exemplare și câte 2 metri pătrați în plus pentru celelalte exemplare. Așadar, primăria are termen până la sfârșitul lunii septembrie ca să decidă ce va face în acest caz. Dacă până la acel termen voliera nu va fi mărită, veverițele trebuie mutate din acel loc, predate la o grădină zoologică sau eliberate. Dacă nu respectă măsura impusă de comisarii gărzii de mediu, primăria riscă o amendă în valoare de 50.000 de lei, sumă de două ori mai mare decât costul acestui proiect. Lipsa spațiului nu este singura problemă a animăluțelor. Acestea sunt stresate de către trecători și uneori chiar agresate. De aceea ele preferă să stea ascunse pe timpul zilei, doar că nu prea au unde pentru că voliera este prea mică. Din această cauză, în jurul volierei a fost montat un gard, dar care nu este o piedică pentru părinți să își ducă odrazlele mai aproape de veverițe.